Salutare, dragii mei! Astăzi discutăm despre analiza Institutului pentru Studiul Războiului, despre contraatacurile rușilor din regiunea Kursk și despre încă un avion rusesc doborât de către armata ucraineană. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului sugerează că armata rusă intenționează să întrerupă ofensiva ucraineană în regiunea Kursk înainte de o operațiune coordonată de dislocare a forțelor de apărare. Trupele ruse au lansat contraatacuri de-a lungul marginii de vest a ofensivei ucrainene în regiunea Kursk și, conform rapoartelor, au capturat mai multe așezări la nord-est și la sud de Korenevo în 10 și 11 septembrie. Dimensiunea și amploarea perspectivele potențiale ale contraofensivelor rusești în regiunea Kursk din 11 septembrie sunt neclare și este prematur să tragem concluzii despre noile contraatacuri rusești, iar Institutul pentru Studiul Războiului va continua să monitorizeze evoluția situației. Datele de geolocalizare publicate pe 11 septembrie indică faptul că forțele ruse și-au recâștigat pozițiile la est de Juravli, la nord-est de Korenevo, iar mai multe surse rusești au susținut că forțele ruse au capturat pe deplin Snagostul, dar institutul nu a văzut o confirmare vizuală a acestor afirmații. Potrivit rapoartelor, trupele ucrainene au lansat noi atacuri împotriva ofensivei rusești la vest de Snagost și pe întreg frontul ucrainean din regiunea Kursk. Analiștii indică faptul că forțele ruse desfășoară în prezent contraatacuri de-a lungul marginii de vest a salientului ucrainean din regiunea Kursk, o zonă care este compusă în mare parte din câmpuri și așezări mici. Cu toate acestea, experții sugerează că forțele ruse încearcă să ocupe poziții mai avantajoase din punct de vedere tactic în timpul acestor contraatacuri inițiale înainte de a lansa o operațiune de contraofensivă mai amplă împotriva forțelor ucrainene care operează la nord-est de Korenevo și lângă Suja. Ziua 932 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 12 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 630.230 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1270 de militari, 11 tancuri, 17 blindate de luptă, 73 de piese de artilerie, 2 sisteme antiaeriene, 2 lansatoare de rachete și încă un avion de luptă. Militarii Serviciului Ucrainean de Informații, GUR, au doborât un avion de luptă rusesc peste Marea Neagră. În timpul operațiunii din apele Mării Negre, soldații Unității Direcției Speciale de Informații a Ucrainei, GUR, au distrus un avion de luptă rusesc Su-30SM, lovindu-l cu manpads, și se observă că ocupanții ruși au pierdut contactul cu nava lor de război pe 11 septembrie 2024, în jurul orei 5 dimineața. Aproximativ 3 ore mai târziu, rușii au lansat o operațiune de căutare și salvare care a implicat aeronava AN-26, precum și 2 elicoptere, un Mi-8 și K-27. La ora prânzului, rușii au raportat comandamentului despre o pată caracteristică de combustibil de aviație descoperită în mare, la 70 de kilometri la nord-vest de capul Tarhankut, iar în curând au văzut epava Su-30SM distrusă. Avionul care a căzut în mare a aparținut celui de-al 43-lea regiment separat de aviație navală a forțelor aeriene rusești, care are sediul pe aerodromul orașului Saki din Crimea ocupată. Costul unui astfel de avion este de aproximativ 50 de milioane de dolari. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.